găsit la o nouă ediție din Viața Romilor. Pe 27 ianuarie se împlinesc 76 de ani de la eliberarea lagărelor naziste de la Auschwitz-Birkenau, această dată fiind marcată drept Ziua Internațională de Comemorare a Victimelor Holocaustului. În emisiunea noastră de astăzi vă prezentăm un material despre cutremurătoarea experiență a Holocaustului și detaliile mai puțin cunoscute ale acestui tragic moment din istoria umanității. Venim de asemenea cu noi detalii despre acordarea recomandărilor pentru admiterea la liceu în cadrul campaniei SOS Copiii Romi. Tot în această ediție vă prezentăm care sunt noile proiecte pentru comunitate discutate în cadrul adunării generale a liderilor Asociației Partida Romilor. Rămâneți alături de noi, începe o nouă ediție din Viața Romilor! Prezent de nenumărate ori în edițiile emisiunii din Viața Romilor, Mircea Crăciun a fost o sursă inepuizabilă de veselie. A lăsat mereu impresia unui om pe care te poți baza, fiind onest, respectabil și inimos. Nea Mircea, așa cum i se adresau cei mai mulți dintre noi, a fost un rom autentic, iar asta se vedea prin meseria pe care o practica, prin vorbă și prin veșmintele sale. Miștoara Clemtume! Pavilean Amende, la Sibiu. Deci toate astea cusute cu mâna, sunt lucrate numai din mână și sunt costumele alea vechi, adevărate, autentice. Cea mai veche și cea mai frumoasă de aici, din expoziția care o avem. Asta este o fustă țigănească de peste 70 de ani. Sunt turiștii străini fascinați de aceste modele autentice? Am vândut francezii, italienii, nemții sunt clienții noștri fideli. Percep aceste costume ca pe o artă? Da, cum? Ei pun mai mult preț pe ce e vechi, ce e arta asta, lucrat manual. Nea Mircea a fost și un familist convins. Se emoționa de fiecare dată când vorbea despre ai lui. Suntem dedicați copiilor și nepoților. Viața noastră din tinerețe a fost că am fost tineri, dar acum viața noastră e dedicată copiilor și nepoților. În special nepoților. În special nepoții sunt mai, nu știu, tata îmi spunea, dacă nu vă rețin prea mult, vă rog, îmi spunea că ține mai mult la copiii mei decât eu. Și un țigan bătrân are 84 de ani, judeca o țigănie întreagă și eu spuneam, tata a luat ora asta, cum poate să țină la copiii mei mai mult decât mine. Dumnezeu există și m-a adus în situația să plâng unde mă duc eu la târguri și unde merg, 3-4 zile nu-i văd și plâng de dorul lor. A copiilor. A nepoților. A nepoților. A nepoților. Deci tatăl dumneavoastră ținea mai mult la copiii dumneavoastră, iar dumneavoastră țineți mai mult la nepoți. Și acum m-a adus Dumnezeu să-l crepă tata, că tata spunea că ține mai mult la copiii mei. Deci a plecat așa din familie, suntem trup și suflet. Deci nu putem să trecem, deci familia e totul asta, pentru noi. În general, deci nu există mea. Altceva. Nu deci există. Asta e bogăția noastră, asta e averea noastră. Restul pentru mine sunt, cred că și pentru alții, consumabile. Ce frumos! Ce frumos! Frumos. Corect. Ce frumos. Era muniție, deci nu exista certuri și discuții între noi. Frumos. Păi și atunci cum? Că dacă nu se ceartă oamenii, nu evoluează lucrurile, nu vine progresul, nu? N-aveau rost. Era contraziceri și atunci, dar nu era cum e acum ca să fie. Erau chestii reparatorii, cred, erau, de ambele părți. Mai ca vreți să asenați icărei, că buchii... Peste sea. Uitam dacă adică este înțelegit să aileam, că ce s-a mas durie ca vreți, dar... S-a mas but pașă. Ame chiar ce glumiu acana, că deja nesc de canaleam, ame părță să ardeam, dacă uită și avem de că s-a sâgne, mi-a ajutit să ardem la foarte but, hai oi, care s-a scorcoro, te cărel gai dichita munca, te halavel, că n-ați mașină de spăla, s-ar să acana, că da halaveli mașina, ce mai halavel. Vorbitor de limba romanii, ținea aproape de tradițiile rome. Sarsiu drumle romane ce bea cu hasardiul, țăra poțăra, incărdiul, sar de cântume, când aia treabă. Sunt în plurpie.
amare copii, îh parte andalen de geanul de școli. Sunt îl gajența, care este majoritarea. Sunt le prieteni, mașcarlen de, hai comunicin. Te preferimos te janin prima dată gada aia te multe janin pe schi ișib hai catar cai del pe dumando căr hai gada la sabarion dar se but și ave cai să sau și ea copii te pe nav lângă gadea cai să le din rom cai să jet be jet originalea hai ci schimbon ci janin mișto ișib romai se mișto gadea să catar te vil mișto n-ai mișto. Nu ai mișto deloc. Hai sucăra, să se cărimască. Trebuie că chidă but de dați dumal copiența în docăr romanes. Dar același Mircea Crăciun era deschis spre orizonturi noi, care nu trebuiau să excludă neapărat tradiționalul. Echilibrul și cumpătarea l-au definit cel mai bine. Nea Mircea, vă face plăcere când mama Sonia zice că bărbatul e ăla care trebuie să vorbească și femeia nu vorbește, nu? Nu? Adică așa orgoliu masculin? Suntem moderni acum. Nu e chiar. Știți, sunt unele reguli care nu putem să trecem peste ele chiar atât de ușor, dar nici cu cele care a fost înainte. Nu dormea nora până nu dormea câte un hodoroc bătrân care nu lua somnul. Așa până era înainte, da? Păi da, trebuia să ia dormi. Să doarmă socru sau? Da. Să doarmă socru, nu trecea drumul că nu trecea femeia din, prin fața bărbatului. Nu stătea cu capul descoperit. Erau multe lucruri care nu-s de acord cu ele, care am urori, am copii, am familie frumoasă, deci suntem moderni, poartă pantalon urorile mele când e timpul, când e. Bineînțeles cu ceva să nu se vadă, nu-i pantalon simplu, ci o fustiță scurtă deasupra. Deci adică nu e o rupere definitivă totuși da. De niște obiceiuri. Deci și de... nu sunt chiar în totalitate cu ce problemele vechi, dar nici să o luăm așa razna că suntem moderni, mi se pare absolut. Așa e. În filmările noastre l-am întâlnit de multe ori pe la târgurile de meșteșuguri, acolo unde ne-a făcut dovada talentului său. Argintăria a fost iubirea sa de o viață, i-a hrănit sufletul și l-a ajutat în creșterea cu decență a copiilor săi. Am 50 de ani de activitate. Deci 50 de ani de activitate de când lucrez la 13 ani. Și umblam cu căruța prin sate, cu părinții, cu bunicii, din sat în sat și am învățat de la ei. Și cu această meserie mi-am crescut copiii, sunt mari, sunt la casele lor. Asta e un pandant. Așa. Și diferite obiecte care cere cletul, eu execut. Acum, cu trecerea sa în neființă, ne exprimăm regretul pierderii sale, fiind conștienți că nu am pierdut doar un argintar tradițional, unul dintre puținii care au mai rămas, ci am pierdut un veritabil păstrător de tradiții și meșteșuguri rome. Rămas bun, Nea Mircea. Dumnezeu să te odihnească în pace. În premieră de la începutul aplicării măsurilor afirmative pentru romii în țara noastră, anul acesta, accesul copiilor romi la locurile special alocate lor este limitat de un ordin care scurtează perioada de timp în care se pot obține recomandările de apartenență la etnia romă. Conform noilor măsuri prevăzute în ordinul 5457, emis de Ministerul Educației în anul școlar 2020-2021, perioada de acordare a recomandărilor pentru locurile speciale pentru romi se desfășoară după un nou calendar. Pe această cale amintim tuturor elevilor și părinților de etnie romă, care anul acesta vor susține examene de admitere la liceu ori universitate, că mai au la dispoziție doar o săptămână pentru a obține recomandarea de apartenență la etnia romă. Data limită până la care se poate elibera recomandarea, document care nu trebuie să lipsească din dosarul de înscriere al candidatului pe locurile speciale pentru romi, este de 29 ianuarie 2021. Atenție! Recomandarea trebuie înregistrată de părinte sau reprezentantul legal al elevului la unitatea de învățământ de proveniență până cel târziu în data de 8 februarie. Orice recomandare depusă după acest termen nu va fi luată în considerare.
Asociația Partida Romilor a decis să solicite remedierea acestui neajuns, iar deputatul minorității rome în Parlamentul României, Cătălin Manea, a solicitat în scris Ministerului Educației prelungirea termenului de obținere a recomandărilor de apartenență la etnia romă, conform programului aplicat acestei proceduri în anii trecuți. Emisiunea Din Viața Romilor va urmări îndeaproape acest subiect și va anunța orice modificare apărută în procedura înscrierilor. Până atunci însă vă amintim că timpul este scurt și pentru a putea beneficia de locurile speciale pentru romi, elevii și părinții pot apela la reprezentanții asociației din cadrul filialelor centrală și județene pentru a obține recomandarea necesară înscrierii la liceu și în învățământul profesional. Conform legislației în vigoare, elevii romi beneficiază de 1 sau 2 locuri distincte în fiecare clasă pentru fiecare profil sau domeniu de calificare. Anul acesta, afișarea locurilor repartizate candidaților romi în licee se va face pe data de 10 mai. Pentru a asigura accesul candidaților romi la măsurile afirmative, Asociația Partida Romilor Pro Europa derulează de peste 15 ani campania națională SOS Copiii Romi, un demers educațional care și-a demonstrat eficiența atât prin creșterea participării școlare în comunitățile de romi, cât și prin stimularea performanțelor școlare și definitivarea studiilor pentru mai multe generații de elevi romi. În condițiile pandemiei, organizația reprezentativă a romilor și-a adaptat procedurile de lucru pentru a respecta măsurile de siguranță sanitară impuse de autorități, iar echipele Partidei Romilor din fiecare județ vă pot ajuta atât prin eliberarea recomandării, cât și prin acțiunile de informare, consiliere și orientare școlară. Nu uitați că puteți obține recomandarea și toate informațiile necesare privind admiterea atât de la sediile județene ale organizației, cât și de la sediul central al Partidei Romilor, situat în strada Telița, numărul 31 din București, dar și accesând platforma educațională www.soscopiiromi.ro, pusă la dispoziție de Partida Romilor, unde aveți inclusiv posibilitatea de a obține online recomandarea de apartenență la etnia romă. Mișcarea romilor a început înainte de 90. Romii din România trebuia să aibă în acea perioadă un drum. Aproape de comunitățile de romi, aproape de elevi și studenți, aproape de cei mai vulnerabili dintre semenii noștri, singura organizație cu reprezentare în Parlamentul României. Romii sperau într-o organizație mare, puternică, care să îi reprezinte în toate structurile politice, din locale până în parlamentare și guvern. Nu ne cunoșteam foarte bine unul pe celălalt, nu ne cunoșteam caracterele, dar în același timp, din cauza entuziasmului, ne făcea să credem la un moment dat că suntem toți un întreg și o familie. Partida Romilor Pro Europa este de 30 de ani alături de minoritatea romă. Află istoria de succes într-un documentar inedit, de la fondatorii săi până la noua generație de lideri romi. Documentarul vă explică în detaliu cum a rezistat Partida Romilor de-a lungul celor 30 de ani de la înființarea sa, dar și cum a devenit cea mai puternică organizație a romilor din țară. Toate acestea în ediția emisiunii noastre de săptămâna viitoare. Nu plecați! Emisiunea Din Viața Romilor continuă. Revenim în câteva momente. De curând a avut loc adunarea generală a liderilor organizației Partida Romilor Pro Europa. A fost prima întâlnire din acest an a reprezentanților celor 38 de filiale județene ale asociației, o reuniune care s-a desfășurat sub auspiciile schimbării, pentru că în cadrul ședinței au fost luate mai multe decizii care aduc cu sine modificări esențiale pentru unele sucursale teritoriale ale organizației. Astfel, prin celelalte puncte de pe ordinea de zi a ședinței, am remarcat hotărârea
hotărârea adunării generale de încetare a mandatului de președinte interimar la nivelul tuturor sucursalelor județene și sectoriale și totodată demararea acțiunilor de organizare a adunărilor generale la nivelul sucursalelor județene ale Asociației Partida Romilor Pro Europa, în vederea stabilirii componenței Consiliului Director și alegerea președintelui de sucursală. Alte două puncte importante pe ordinea de zi a adunării generale au fost discutarea programului de activități al Asociației Partida Romilor Pro Europa pentru anul 2021 și una dintre cele mai inedite hotărâri ale organizației, chiar pe începutul de an, decizia înființării unui nou departament, și anume Departamentul de Monitorizare a Discriminării și a Antițigănismului. Echipa emisiunii Din Viața Romilor a fost prezentă la această întrunire și vă prezentăm în ediția de astăzi mai multe detalii și aspecte importante din cadrul adunării generale a liderilor Asociației Partida Romilor Pro Europa. Colegul nostru, Sorin Sandu, a aflat lucruri interesante despre planurile organizației reprezentative a romilor pentru anul 2021, pe care vi le prezentăm în cele ce urmează, prin câteva interviuri cu o parte din liderii Partidei Romilor din mai multe județe. Bun găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Din Viața Romilor, și pentru că este prima noastră întâlnire, chiar dacă emisiunea ați vizionat-o de mai multe ori anul acesta, vă spun și eu la mulți ani, sănătate și să aveți un an excelent. Vorbim despre activitățile romilor, activități desfășurate anul trecut, planurile pe care aceștia le au pentru acest an în aceste condiții de pandemie. E așa de folosit acest cuvânt pandemie, încât am ajuns să, eu personal, îl și consider un pic derizoriu, dar nu e derizoriu, trebuie să avem grijă. Așadar, vorbim despre planurile pe care le au romii, această minoritate interesantă, cel puțin interesantă din România, și vom vorbi despre organizația reprezentativă a romilor, Partida Romilor Pro Europa, ce direcții a ales pentru acest an pentru etnicii romi. Vom avea mai mulți invitați din partea Partidei Romilor la această emisiune și vom începe cu primul nostru interlocutor, domnul Bogdan Paraschiv, secretar general al Asociației Partida Romilor Pro Europa. Bun venit, domnule Paraschiv, și la mulți ani! La mulți ani și dumneavoastră, mulțumesc de invitație! A fost o adunare generală a Partidei Romilor Pro Europa, s-au luat o serie de hotărâri, lucruri care se schimbă fundamental modul de gândire și de acțiune al Asociației Partida Romilor de până acum, sau nu sunt lucruri care să modifice substanțial aceste activități? Nu. Începem anul, să spunem, cu gânduri bune și cu planuri noi. Am încercat prin adunarea generală care am avut-o să trasăm niște linii prin adoptarea hotărârilor care au fost luate, de a pune activitatea teritorială și activitatea întregii organizații pe cel mai bun făgaș. Au fost adoptate mai multe hotărâri ale membrilor pe mai multe paliere, care au definit foarte bine activitatea noastră. Și care sunt aceste paliere? Avem palierul financiar, unde colega mea vă va spune exact ce hotărâri au fost aprobate și cum... Vorbi cu oamenii specialiști pe domenii, exact. Avem partea de resurse umane, la fel, unde noi, ca organizație, avem o serie de persoane implicate în toate județele țării și acolo a trebuit să facem puțin o organizare. Iar departamentul cel mai mare și hotărârile cele mai importante care au fost luate privesc activitatea teritorială a organizației. De care dumneavoastră sunteți responsabili, exact, să zicem. Aici pot spune că am început prin încetarea. S-a adoptat ca începând de luna aceasta să înceteze mandatele președinților interimari la nivelul tuturor sucursalelor județene și să ne reorganizăm la fiecare filială prin organizarea de adunări generale. Automat, noi eram obișnuiți să mergem în foarte multe comunități și să avem întâlniri cu foarte mulți oameni, unde mergeam și vedeam care sunt problemele acestora și cum îi putem ajuta, cum poate Asociația Partida Romilor să vină în ajutorarea acestora. Pandemia ne-a cam limitat, da. Și ne-a dat voie doar la activități care au vizat combaterea și minimalizarea fenomenului acesta de răspândire a COVID.
am ajutat în comunități, au fost colegii noștri în, activ, în comunități care au ajutat la, să spun, conștientizarea membrilor comunității cu privire la acest fenomen, pentru că știm foarte bine, populația de etnie romă nu este foarte bine informată de celelalte instituții și nu este atât de ajutată. Dar sunt mai multe cauze care duc la acest fenomen. Și noi am încercat să venim în sprijinul acestora. Au fost campanii umanitare. De altfel, pe unele le-am și reflectat. Le-ați și reflectat în activitate și în emisiunile dumneavoastră. Au fost activități pe care noi le-am întreprins foarte bine și au avut un impact major. Iar ultima activitate este cea de la Miercurea Cioc, unde organizația noastră s-a implicat foarte, foarte mult cu toți membrii de acolo și toate instituțiile, unde am reușit să venim în sprijinul etnicilor noștri. Asta arată, din punctul meu de vedere, interesul pe care Partida Romilor l-a avut dintotdeauna, dar care trebuie mai mult arătat, trebuie mai mult reflectat, inclusiv de către emisiunea noastră. Și foarte pe scurt, acum, în final, domnule Paraschiv, cum va fi acest an pentru romi? Pentru Partida Romilor? Având în vedere că încă ne aflăm în pandemie și încă în stare de alertă, sperăm ca prin vaccinarea tuturor persoanelor, da? Și unitar să ajungă și la etnicii noștri acest vaccin, pentru că va fi un vaccin al întregii populații. Sperăm să trecem de acest prag în care ni se spune nu mai aveți voie să vă întâlniți decât cu 20 de persoane și toate rigorile care relua acele activități în teritoriu. Ca să putem relua activitățile în teritoriu care vor sprijini atât campania noastră educațională, care o avem foarte importantă, și cu rezultate avem foarte bune. Avem încă o campanie pe care o dorim, campania de pe sănătate, unde dorim să venim cu idei noi și cu lucruri noi pentru comunitățile noastre și multe alte campanii care vor definitiva activitatea noastră pe un an întreg. Și pe care le vom reflecta și noi pe măsura posibilităților în această emisiune. Domnule Paraschiv, vă mulțumesc și mult succes vă doresc. Mulțumesc. Dragi prieteni, continuăm cu un alt invitat. Îl avem în studioul nostru și pe domnul Marian Daragiu, vicepreședinte al Partidei Romilor Pro Europa la nivel național. Domnul Daragiu, asta era asta. Dar de asta activați foarte mult în zona aceasta, Ardeal, mai jos către Banat, așa. Încercați să treziți acolo cumva spiritul ăsta al romilor. Foarte adevărat. Partida Romilor este organizația reprezentativă a romilor la nivel național. Dar sunt zone în care partida nu a reușit să-și creeze o structură și asta pentru că, în primul rând, pentru că nu am reușit să găsim oamenii dornici să se implice, poate că nu cunosc foarte bine ceea ce înseamnă reprezentarea romilor, iar scopul și munca mea se duce tocmai în această direcție de a mă duce în zone în care partida nu a reușit să coaguleze interesul politic și reprezentativ al romilor, de a găsi oameni valoroși, oameni care să-și dorească să se implice în viața comunității și de a crește până la urmă ceea ce se numește reprezentarea politică a romilor. Este bine știut faptul că sunt comunități mari, comunități în care, neavând reprezentare la nivel politic, romii rămân practic ai nimănui, iar problemele cu care se confruntă romii sunt multiple. Este firesc să creștem reprezentativitatea romilor și este firesc să muncim în zona de solidaritate, de recunoașterea propriei etnii și de asumarea identității, iar asumarea identității vine la pachet împreună cu ceea ce se numește solidaritate, cu munca împreună, cu dorința de a face parte dintr-o comunitate care să fie reprezentativă. Și ați găsit în zonele în care activați astfel de oameni care să adere la aceste principii, la această solidaritate? Sunt oameni, sunt oameni valoroși, oameni cu care suntem în discuții, oameni care își doresc să reprezinte comunitatea. Este foarte importantă setarea unor echipe la nivel local. Mizăm foarte mult pe ideea de a identifica tineri care să-și dorească să se implice în comunitate, tineri care să-și dorească să reprezinte comunitatea. Este foarte mult de muncă pentru că tinerii nu sunt obișnuiți cu ceea ce înseamnă politică, unii fug de ideea de politică, neînțelegând. S-a cam perimat ideea de politică în ultima vreme, așa, a intrat cu bani derizoriu, deși ne influențează viața. Deși ne influențează viața de zi cu zi, până la urmă deciziile fundamental, am putea spune. Deciziile de a
știu, de a aduce asfalt într-o comunitate sau de a aduce pur și simplu apă potabilă într-o comunitate, sunt decizii care se iau la nivel de consiliu local. Pentru a pune pe masă decidenților local problematica romilor, ai nevoie de grupuri de inițiativă, de grupuri de oameni care să vorbească pentru ei. Ei bine, în această zonă muncim, aceea de a crește reprezentativitate, mai întâi la nivel local, oamenii să înțeleagă, să discute unii cu alții, să înțeleagă că trebuie să meargă în fața autorităților locale, dar nu pot să meargă doar cu jalba în proța, pur și simplu, ci trebuie să meargă în mod organizat, cunoscându-și drepturile și știind ceea ce pot să facă mai departe din această poziție de viitori aleși la nivel local și, de ce nu, la nivel județean. Care sunt motivele pentru care romii nu și-au votat număr mult mai mare, dar fiind numărul imens, de numărul mare a romilor în România, nu și-au votat reprezentantul lor? Este o întrebare grea. Este o întrebare dificilă și probabil că dacă aș cunoaște răspunsul foarte clar, l-aș fi spus de mult și poate că acum reprezentativitatea romilor ar fi fost alta și modul în care oamenii s-ar fi solidarizat în jurul votului etnic. Este greu să votezi etnic când etnia romilor este una dintre cele mai puțin avantajate minorități din toate punctele de vedere. Și când spun toate punctele de vedere, mă refer la accesul la infrastructura de bază, la nivel de instruire, la nivel de educație, la modul în care depind de ceilalți, de instituțiile statului și la slaba reprezentativitate. Prin acest lucru vreau să spun că votul romilor este unul volatil, este unul ușor de influențat, este unul ușor de cumpărat, este unul ușor de atras în zone în care nu neapărat reprezintă interesul votantului. Cu cât o masă, cu cât o comunitate, cu cât un grup de oameni este mai sărac, mai vulnerabil, cu atât este mai ușor de influențat manipulat și influențat într-o direcție sau alta. Ne bucurăm, pe de altă parte, că din ce în ce mai mult liderii romi înțeleg că trebuie să treacă de la stadiul de a negocia ei singuri pentru o comunitate, la stadiul de a crește conștiința etnică și conștiința civică în rândul acelei comunități. Ne dorim să investim, de la nivel național, să spuneam puțin mai devreme despre tineri. Vrem o mentalitate nouă, vrem tineri care să își dorească să lupte pentru ei, să lupte pentru comunitățile lor. Este poate o vina noastră, a celor adulți de multă vreme în mișcarea romilor, că nu am reușit să generăm acest pol de influență la nivel de tineret, sau oameni care să lupte, să-și dorească să lupte pentru ei. Să treziți interesul tinerilor de a intra mai mult în această... De a intra mai mult în această viață a politicului. Pe de altă parte, credem foarte mult că nu putem să facem noi, doar noi pentru noi, și că avem nevoie de parteneriate solide. Avem nevoie de ceilalți, de cel de lângă noi. Avem nevoie de comunitatea per ansamblu. Avem nevoie să fim cunoscuți și să se înțeleagă la nivel de comunitate că dintr-o comunitate majoritară, dacă vorbim despre un grup foarte sărac de romi la marginea comunității, practic, cu cât este mai săracă o comunitate la marginea acelei comunități, cu atât comunitatea în sine are de suferit. Imaginați-vă o comunitate în care toți membrii ei au acces egal la educație, acces egal la infrastructură, acces egal la drepturi, când toți pot să devină independenți, când fiecare în parte devine independent. Dar nu avea politicieni niciun sens în cazul ăsta. Pentru ce să mai lupte politicieni? Atunci ar lupta să câștige un vot bazat mai degrabă pe crez și pe viziune. Alte principii, sigur. Da. Și probabil că s-a renunțat mai mult la promisiuni de șarte și promisiuni care atât de mult contează pentru omul care este disperat, încât el, neavând ce altceva să ofere în schimb, își va oferi votul doar pentru o promisiune. Ce e de făcut și care sunt pașii pe care va urma Partida Romilor? Am văzut că este adunarea aceasta generală a generat a scos niște hotărâri, niște lideri de filiale au fost demiși pentru că nu și-a făcut datoria. Care sunt pașii de făcut? Cred că liderii romi, trebuie să înțelegem o dată în plus că nu putem să ne erijăm în reprezentanța comunităților de romi atât timp cât în spatele nostru nu există o comunitate de romi activă. Au de prea multe ori romi lideri care spun că reprezint sute mii de oameni care mă urmează. Aceste declamații sunt goale de conținut atât timp cât în momentul zero, atunci când când trebuie să se numere voturile, ajungi să ai un județ mare, un județ cu 1000 sau 100 sau 200 de voturi, în condițiile în care în acel județ poate ai 20 sau 30 de mii de oameni.
Cred că liderii trebuie să înțeleagă că trebuie să se supună rigorilor trasate de adunarea generală, și anume acelea de a munci pentru comunitate, de a munci să creeze în comunitate oameni care să-i urmeze, să investească, să muncească nu odată la 4 ani, să muncească zi de zi, într-o formă organizată, structurată, prin ceea ce înseamnă servicii, prin ceea ce înseamnă asistență, prin ceea ce înseamnă consultanță, prin ceea ce înseamnă interes pentru comunitate. Cred că acesta este punctul cheie. Trebuie să ne arătăm mai mult interesați față de cei pe care îi reprezentăm și să încercăm să punem instituțiile la lucru, militând și luptând pentru comunități în mod activ. Stăm de vorbă cu domnul Adrian Berbec, președintele organizației de tineret a Partidei Romilor Pro Europa. Bun venit, domnule Berbec, și la mulți ani! La mulți ani și vă mulțumesc pentru invitația în frumosul platou pe care l-ați improvizat. Adunarea generală a romilor a generat niște schimbări în sânul organizației. S-a lăsat cu demiteri de oameni, de reprezentanți care nu și-au făcut datoria, iar îl citesc pe domnul Bogdan Paraschiv. Cum va influența acest lucru activitatea în continuare a Partidei Romilor Pro Europa și viața romilor din România pe care Partida Romilor îi reprezintă? Influențele în general știm cu toții că sunt bune sau negative. Ca și după caz, schimbările. Iată că astăzi, în cadrul adunării generale a membrilor Asociației Partida Romilor Pro Europa, au fost luate o serie de hotărâri. Hotărâri care vizează soarta comunităților de romi. Comunități pe care noi, ca reprezentanți ai Asociației Partida Romilor Pro Europa, încercăm să le ducem la alt nivel. Și încercăm să facem acest lucru de 30 de ani. Cred că a sosit vremea ca tinerii să fie un pion important în mișcarea nemișcată a romilor. Îmi place să spun că e o mișcare nemișcată. Da, și mie mi-o face să zâmbesc această sintagmă. Ca tineri suntem îngrijorați și nu suntem îngrijorați de vremea de afară. Nu suntem îngrijorați neapărat de ceea ce înseamnă pandemia aceasta de COVID. Ca tânăr ai alte idealuri, ai alte aspirații. Ca tineri ne dorim ca această asociație reprezentativă a romilor să dăinuie mult timp de acum încolo. Ca tineri ne dorim ca modelele pozitive din rândul nostru a comunității de rom să fie promovate. Ne dorim ca tinerii să iasă în față. Ne dorim o altă perspectivă, o altă abordare. Ne dorim să fim prezentați așa cum suntem. Care sunt pașii pe care veți face dumneavoastră, organizația de tineret a Partidei Romilor Pro Europa, pentru a-i determina pe cei mai în vârstă să facă pasul înapoi? Iată, un prim pas s-a făcut în această adunare generală. Unii au fost demiși. Bineînțeles, sunt tineri din cadrul organizației de tineret care urmează să preia conducerea unor județe. Nu am să le dau numele pentru că o să-i aveți și dumneavoastră invitați în platou, cu siguranță. Cel puțin pentru anul 2021 ne propunem ca la nivelul asociației să avem adunări generale la nivelul fiecărui județ. Adunări generale în urma cărora să fie votați oamenii care merită, oamenii care sunt adevărați lideri pentru comunitate. Iar aici mă refer deopotrivă la tinerii care sunt la organizația de tineret, deopotrivă la seniori care reprezintă organizația mare. Spun acest lucru pentru că doar împreună cu ei putem să fim un liant cât mai omogen, care să poată să facă față tuturor vicisitudinilor care apar în viața de zi cu zi a romilor. Vă mulțumesc, domnule Berbec, mult succes în activitatea noastră și în îndeplinirea acelor deziderate, acelor vă mulțumesc despre, pentru invitație. Acelor lucruri despre care ne-ați povestit. Dragi prieteni, noi continuăm cu o scurtă, foarte scurtă pauză.
Vorbim cu doamna Viorica Gotu, președintea Partidei Romilor Pro Europa, filiala județului Galați. Doamna Viorica Gotu, sărut mâinile, la mulți ani! Bună ziua, bine ne-am regăsit, la mulți ani tuturor telespectatorilor noștri! Este un an care începe sub auspiciile schimbării la Partida Romilor Pro Europa. A fost această adunare generală care arată acest lucru, a schimbat multe lucruri în viziunea partidei și modul de acțiune pe perioada următoare. Care sunt cauzele care au generat aceste schimbări? Și vom vorbi după aceea și despre schimbări. Da, cred că cel mai important lucru pentru care s-a ajuns la aceste schimbări sunt alegerile locale 2020 și alegerile parlamentare 2020. Mă refer la rezultatele slabe pe care Partida Romilor le-a obținut, inclusiv eu, Galațiu. Am crezut că nu mă mai surprinde nimic. Dacă la alegerile locale a fost surpriza mai puțin neplăcută, la alegerile parlamentare am zis că și dacă stau acasă și dorm, și votanții noștri, măcar cei care au trecut odată prin biroul meu sau care odată măcar m-au contactat telefonic, nu se poate să nu voteze cu Partida Romilor. Prezența la vot a fost una extrem de slabă și unii au decodificat, au înțeles acest lucru și prin această lehamite a omului de tot ceea ce înseamnă politică, pentru că această politică nu mai merge în direcția bună. Într-adevăr, prezența la vot a fost slabă, pentru că eu m-am mișcat și în ziua alegerilor. În schimb, în absolut toate localitățile pe unde ajungeam, nu pot să nu fiu realistă și să nu vă spun că în mare parte, până pe la ora 12, ora 13, se termină. Comunitatea romă fusese la vot. Cei mai mobilizați să meargă să voteze sunt romii. Că sunt mobilizați de un anumit fals lider sau, așa cum îi spun eu, o lichea a comunității care știu eu ce a luat de la nu știu ce partid, da? Pentru că fii convins... Au fost oameni care au fost cumpărați de alte partide, nu? Foarte mulți. Să nu crezi că vine un reprezentant al unui partid care nu este de etnie romă în comunitate să oferi ceva sau să-i direcționeze pe romi spre... Vine în campanie electorală sau la, când altfel nu prea îl vezi pe acolo. Altfel nu-l vezi pe acolo, în schimb el vine, el este șmecherul, el este cel care le... Iar romii noștri sunt ușor de influențat. Dacă le spui că cineva a făcut bine de luni până vineri, dar dacă îi spui că sâmbătă n-a mai făcut... Vreau să vă întreb ceva, pentru că știu că și acum vorbim de fapt și despre una dintre hotărârile care au fost luate, aceea de a demite de către Consiliul Adunarea Generală a Partidei Romilor de a scoate din funcție câțiva lideri, anumiți lideri, ne spunea domnul Bogdan Paraschiv, care nu și-au făcut datoria. Poate și pentru că există astfel de oameni sau au existat astfel de oameni, romii nu s-au dus să voteze cu partid, dar vă întreb. Chiar și eu în... județul Galați, am în localitatea Brăhășești, satul Toflea, recunoscut de altfel. Da, și de asta avem de trei consilieri locali aleși pe listele Partidei Romilor și cum vă explicați dumneavoastră, ca cei trei consilieri locali, în loc să meargă și să direcționeze populația romă spre Partida Romilor să voteze, fiecare dintre el a mers cu un alt partid, ei fiind la Partida Romilor. Și probabil, nu știu, s-a întâmplat acest lucru și la nivel național. Liderul Partidei Romilor, consilierul local, consilierul județean, care în mod normal trebuia să facă demersuri pentru Partida Romilor, da? Mai ales dacă erau aleși pe listele Partidei Romilor, pentru că avem destui care sunt pe listele altor partide. Acolo, măcar ei mai înțeleg, ei nu mai poate să lucrează facă politica. Pentru organizația în care sunt înscriți. Cu siguranță, da? Păi, dacă s-ar fi întâmplat la un alt partid ceea ce s-a întâmplat la noi, la Partida Romilor, fi convins că cei trei consilieri locali de la Brăhășești erau demiși. Foarte pe scurt, care este direcția pe care veți merge acest an? Mă voi axa mai mult pe educație, așa cum am făcut-o dintotdeauna, pe copiii noștri, da? Deși, dacă stau bine și mă gândesc, am crescut generații întregi și am școlarizat generații întregi. Chiar i-am întrebat pe Facebook... Unde sunteți, dragilor, cei cărora v-am făcut acte de identitate, acte de stare civilă, v-am făcut pensii pe legea 189, v-am făcut pensii germane, ați terminat liceul pe locurile pe romi, ați terminat facultatea pe locurile pe romi, ați obținut un loc de muncă pe mișcarea romilor, pe hotărârea de guvern pentru îmbunătățirea situației romilor. Unde sunteți?
Pentru că numai voi, dacă veneați și dădeați un vot Partidei Romilor, cu siguranță depășeam numărul de 1000. Mă refer la resursele umane de etnie romă, fără ceilalți. Păi dacă în 2016 chiar am stat acasă și am dormit și am avut aproape 1000 de voturi, în 2020, cu siguranță, a fost... Chiar m-a surprins și pe mine, la vârsta mea, m-a surprins, cum să vă spun, rezultatul atât de slab. Să ai 799 de voturi, nu se poate așa ceva. Vom încerca să mai găsim cauze de-a lungul emisiunii noastre la acest rezultat slab. Vom mai vorbi și cu alți reprezentanți ai romilor din țară. Rămâneți aproape, dragi prieteni. Vă mulțumesc frumos, doamnă. Cu plăcere. Îl avem alături de noi, dragi prieteni, pe domnul Petre Zelariu, președintele filialei Mureș a Partidei Romilor Pro Europa, cu care vom vorbi despre aceleași modificări. Și domnule Zelariu, bun venit și la mulți ani vă spun și noastră. În contextul acestor modificări ale Partidei Acțiunilor, Partidei Romilor Pro Europa, demiterea ale unor președinți de filiale, ce se va întâmpla în județul Mureș cu romii? N-am înțeles. În primul rând, mulțumesc pentru invitația în cadrul acestei emisiuni. Transmit salutări întregii comunități de români la nivel național. Le urez un an nou, un an de bun, deci un an de bun augur, în care Dumnezeu să ne ferească și să ne binecuvânteze cu tot ce avem nevoie în cadrul familiilor noastre. Doamne ajută! E clar că suntem astăzi la București într-o analiză, într-un bilanț, în care, într-adevăr, domnul președinte, la legile care au fost, am avut fiecare județ, fiecare organizație, am avut un anumit obiectiv pe care nu l-am asumat atunci. Și clar că acum, la acest bilanț, pentru unele județe este unul pozitiv, pentru unele este unul negativ, dar văzut în ansamblu, cred că domnul președinte a fost nemulțumit față de aceste rezultate și o consider normal. Au fost rezultate slabe. Da, au fost rezultate slabe. Așa că ceea ce se întâmplă astăzi și faptul că domnul președinte propune niște măsuri vis-a-vis de noi, vis-a-vis de unul dintre președinți, eu cred că sunt niște propuneri normale și cred că fiecare va trebui să ne tragem un semnal de alarmă vis-a-vis de ceea ce am făcut, vis-a-vis de ceea ce ar trebui să facem, pentru că noi avem o anumită poziție ca președinți la nivel de județ în cadrul acestei organizații și de felul în care noi ne implicăm, de felul în care muncim, de felul în care răspundem la aceste chemări pe care organizația le are. La nevoile comunității, exact, la nevoile comunității, exact, că exact, în definitiv exact, pentru oameni lucrați. Exact. Noi practic, cum să zic eu, noi practic dacă ne implicăm serios în munca unei comunități, comunitatea se schimbă și atunci ea, bineînțeles, că se întoarce cu fața către noi și atunci avem și alte rezultate. La noi, la nivelul județului Mureș, noi am avut niște protocoale care au fost aduse la cunoștința domnului președinte. Noi am colaborat la realizarea acestor protocoale. Vreau să spun că, dintr-un punct de vedere, am avut anumite satisfacții la nivelul județului Mureș. Ca urmare a acestor protocoale, avem un consilier județean, avem un consilier la nivelul municipiului Târgu Mureș. Asta înseamnă, iertați-mă, înseamnă mult puțin față de anii trecuți? Înseamnă mai mult față de ceilalți ani, în sensul că dacă aș considera ca performanță, ca nivel de performanță politică, e clar că am depășit toate celelalte cicluri electorale. Am avut și număr, am avut și consilier local pe listele noastre și avem și consilier județean, consilier, așa cum am zis, la nivelul municipiului Târgu Mureș. Clar că vom avea un birou pentru rom în cadrul municipiului Târgu Mureș, ceea ce n-am avut până acum niciodată. Deci, dacă iau una peste alta, totuși la noi, la județul Mureș, a fost un real câștig, dar așa cum am spus, este cu totul sub nivelul potențialului pe care noi îl avem. Care sunt pașii următori? Ce veți face în continuare acest an? Un an al schimbărilor, un an al... Iată, pandemia încă n-a trecut. Vrând nevrând, suntem sub imperiul acestei pandemii, acestui eveniment, să zic așa. Deci, cum vă va afecta activitățile? Deci e clar că noi în acest an vom avea ca direcții de acțiune, în primul rând, cele care se vor stabili la nivel central de către domnul președinte, de către Consiliul Director. Deci vom avea probabil niște acțiuni care sunt specifice organizației noastre.
pe care noi, bineînțeles, le vom implementa conform normelor pe care le vom stabili de comun acord. Un alt obiectiv pentru noi este clar urmărirea în continuare a finanțelor europene, pentru că pentru noi a fost un obiectiv prioritar acest lucru. Noi suntem într-o strânsă legătură cu comunitățile și cu primarii din cazul județului Mureș, în care noi conlucrăm cu ei în sensul că informăm despre finanțele care sunt și care vizează comunitățile noastre și încercăm să creăm un parteneriat cu ei ca într-adevăr să creionăm proiecte și să depunem aceste proiecte. Mai ales că fondurile acestea vin prin aceste instituții, nu le puteți asigura. Exact. Cum se explică faptul, și nu o să vă mai rețin foarte mult, cum se explică faptul că se cunosc situații în care romii au votat cu alte formațiuni politice decât cu Partida Romilor, cea care îi reprezintă în Parlamentul României? Nu prea vreau să comentez foarte mult treaba asta, pentru că au fost foarte multe zvonuri și n-am putut să verific, dar au fost anumite situații în care și la nivelul județului Mureș și nu numai, romii într-adevăr au venit din vari motive, au votat cu alte formațiuni, deși vreau să spun că indiferent de ceea ce se întâmplă la nivelul oricărui județ, în momentul în care sunt alegerile, probabil că membrii comunităților de rom votează cu alte formațiuni. Chiar dacă, acum nu zic numai de rom, ci cu PSD-ul, și cu PNL-ul, și cu alte formațiuni rome, dar după ce se termină alegerile, vreau să vă spun și vă asigur de treaba asta, toți romii, cu problemele pe care le au, vin la noi, la Partida Romilor vin, să știți. Indiferent că au votat cu X sau cu Y, după aceea ei pleacă. Tot aici găsesc. Exact. Deci cei cu care au votat, să spunem, ei pleacă din fiecare județ și noi rămânem acolo. Și ei vin la noi ca să ajutăm să le rezolvăm problemele pe care le au. Să știți că tot noi rămânem bază acolo și tot noi suntem sprijinul lor real, să știți. Din păcate, asta este adevărul, să știți. Asta este. Vă mulțumesc, domnule Zelariu. Dragi prieteni, continuăm cu această încercare de a vedea care este relația între politicianul rom, reprezentantul romilor, la nivel local, județean, național poate, și omul de rând, romul de rând. De ce apar aceste clivaje uneori? De ce nu merg voturile romilor către romi? Vă mulțumesc încă o dată și noi continuăm, dragi prieteni. Am revenit, dragi prieteni, vorbim cu domnul Costel Lupu, prim vicepreședinte al Partidei Romilor Pro Europa, filiala județului Vaslui. Bun venit, domnule Lupu! Mulțumesc, bine v-am găsit! Sunteți printre județele care, din perspectiva voturilor pentru romi, ați obținut cel mai mare număr la alegerile locale și la alegerile parlamentare. Nu, la parlamentare, la locale, nu știu dacă ați fost. La parlamentare, la locale am mers cu, avem protocol cu Partidul Social Democrat, unde ne-au oferit un loc eligibil la consilierii județeni. Și acum sunt consilier județean. Sunteți și consilier județean pe listele Partidului Social Democrat. Iată o întrebare. Cum se împac aceste două calități? Cea de prim vicepreședinte al Partidei Romilor, adică reprezentant al romilor, și consilier al unui alt partid? Din punctul meu de vedere, întotdeauna la Vaslui am avut protocol cu PSD-ul și a fost un partid care ne-a înțeles pe noi romii și ne-a ajutat cu infrastructură, locuri de muncă. A fost un singur partid care ne-a întins mâna nouă la Partida Romilor. Având acum protocol cu ei, am mers cu toată etnia romilor, cu PSD-ul și am contribuit și noi cu voturile noastre la Partidul Social Democrat. Înțeleg că sunteți filiala partidei care a obținut cel mai mare număr de voturi la alegerile parlamentare. Așa este. Ce număr? 856 de voturi. 856 de voturi. Da, asta înseamnă pe primul loc în clasamentul cu județelor. În comparație care, cu celelalte filiale ale partidei. Da. Sunt județe, după cum am văzut, cu un număr de 80 de voturi, 100 și ceva de voturi, care la orașul Negrești am adus în jur de 200 de voturi. Deci mai mult ca un județ. Orașul Negrești fiind situat în județul Vaslui. Asta înseamnă că... Ce înseamnă acest lucru? Faptul că romii au votat sau nu au votat cu Partida Romilor? Din alte puncte de vedere, deci liderii județeni nu și-au făcut treaba, consider eu. Pentru că ei, fiind în alte partide, PNL, PSD, ALDE, AUR,
au mers cu ei mai mult decât cu Partida Romilor. Deci asta este o cauză importantă, ziceți dumneavoastră, pentru care voturile romilor s-au dus către alte formațiuni politice, ziceți dumneavoastră. Exact. La noi, la Vaslui, datorită domnului fost deputat Daniel Vasile, care ne-a coordonat și mulțumim pe această cale, domnului Daniel Vasile, am fost 3 luni de zile în județul Vaslui, ne-a oferit consultanță, ne-a oferit cum să procedăm cu numărul voturilor și ne-a explicat clar, dacă făceau așa toate județele, cu siguranță scoteau un scor mai bun. Noi la Vaslui am mers din sat în sat, din comun în comună, am vorbit cu lideri, am stat de vorbă cu oamenii, cu cetățenii, avem și un rezultat foarte bun. Cel puțin în județul Vaslui, în orașul Negrești, noi am contribuit la drumuri, infrastructură, în comunitatea de rom. Le-am asfaltat, le-am petruit, unii s-a putut, le-am pus genii de gunoi, iluminat public și asta s-a datorat și rezultatul alegerilor, fiind mulțumiți de noi. Asta contează foarte mult, pentru că oamenii văd că te implici în viața lor, în îmbunătățirea vieții lor, care de multe ori este o viață destul de pauperă, și atunci se vede cumva recunoștința către rom și la în acest vot. Da. Care va fi direcția pe care va merge filiala de Romilor Pro Europa, filiala Vaslui, după această adunare generală, care iată a produs niște schimbări. Au fost demiși niște lideri, niște reprezentanți ai romilor din județe, pentru că spunea domnul Paraschiv, Bogdan Paraschiv, că nu și-au făcut datoria față de rom, practic pentru că nu au adus voturile care trebuia, de care era nevoie. Am avut un target de 1000 de voturi fiecare județ. Fiind 30-40 de județe, care le știu eu, ar fi fost 40.000 de voturi, dacă ar fi făcut așa. Acum, conducerea Partidei Romilor de la București, la nivel național, are dreptate să-i demită pe unii președinți, deoarece n-au lucrat pentru Partida Romilor și au lucrat pentru alte partide. Una să te duci în Parlament cu 40.000 de voturi și una să te duci cu 14.000 de voturi. Până la urmă, important e că ai ajuns în Parlament și că poți să pui pe masa, în fața parlamentarilor, să aduci problemele romilor. Și asta, dacă, ca să vezi partea bună a lucrurilor. Dar e adevărat că e altceva când ai o altă... Este adevărat. Trebuie să facem o conștientizare în rândul comunităților de rom, că orice ar fi, trebuie să-și voteze etnia. Trebuie să-și voteze... Dați-mi două motive pentru care trebuie să-i votezi pe reprezentanții tăi, pe romi, pentru că nu vreau să vă mai țin foarte mult, avem foarte mult. Două motive pentru care eu, dumneavoastră, vreți să mă convingeți pe mine, cetățeanul de rând, să votez romi. Da, păi, în primul rând, luăm ca exemplu etnia maghiarilor, nu? Maghiarii de ce sunt uniți și au grup parlamentar, au senatori și votează etnia lor și nu votează alte partide? De ce n-am luat exemplul lor, în primul rând, noi romii? Al doilea motiv este pentru viitorul copilor noștri. Nu, trebuie să ne gândim la viitorul copiilor noștri, pentru că dacă noi nu votăm și nu avem reprezentare în Parlament, copiii noștri vor fi tot la fel, vor fi discriminați, vor fi neajutorați. Așa, având și noi reprezentare în Parlament și nu unul, ar trebui să avem grup parlamentar, după părerea mea, este mai greu. De asta trebuie cetățenii romi să-și voteze etnia și Partidul Romilor. Poate unii zice, dar ce face Partida Romilor pentru noi? E, cumva, asta era întrebarea pe care... Da, ce face Partida Romilor pentru noi? S-a angajat în rândul comunităților de rom, mediatori școlari, mediatori sanitari, consilieri pe probleme sociale ale romilor, referențe, adică ăștia trebuie să lucreze pentru comunitatea de rom în orașul care se află și ducând problemele comunității către administrația publică locală, atunci se va rezolva foarte multe probleme ale romilor. Dar dacă votează cu alte partide, ce fac pentru ei? Zic și eu, nu face nimica. Dar eu l-indemn ca pe viitor, peste 4 ani, când vor fi alegerile locale, parlamentare, romii să-și voteze etnia și Partida Romilor. Pentru că este unica soluție să ieșim și noi din discriminare, din alte probleme, ca să votăm să fim bine văzuți și noi în Guvernul României, în Parlament. Am înțeles. Mulțumesc pentru aceste gânduri. Mult succes în activitatea noastră. Mulțumesc și eu. Tot acest an. Dragi prieteni, revenim după o scurtă pauză.
Am revenit, dragi prieteni, lângă noi se află domnul Tudorică Răducanu, președinte al Partidului Romilor Pro Europa, filiala Dâmbovița. Domnule Răducanu, vorbim despre alegeri în contextul adunării generale a Partidei Romilor, unde s-a exprimat ideea nemulțumirii față de aceste rezultatul alegerilor. Cum au stat la dumneavoastră în județ lucrurile la alegerile? Cele mai recente au fost, sigur, cele parlamentare, dar și vorbim un pic despre alegerile locale. Dacă o luăm cu alegerile locale, una peste alta, eu zic că am avut un rezultat bun, nu extraordinar de bun. Dacă ajungem la cele parlamentare, ca să intrăm în direct, aici sunt puțin dezamăgit. Sunt puțin dezamăgit pentru că comunitatea mea de rom nu a înțeles prea bine mesajul care l-am dat eu. Dar una peste alta, eu zic că a fost un rezultat bun, având în vedere situația pe pandemie, cum a fost, având în vedere că nu s-a ieșit la vot, n-a fost vot masiv, nu sunt eu mulțumit din punctul meu de vedere, eu nu sunt mulțumit, dar luând în calcul toate problemele și condițiile care au fost, una peste alta eu cred că este binișor. Nu bine. Sunt județe unde aceste rezultate nu au fost, au fost la modul 3 voturi, 10 voturi la nivel de județ, la nivel de localitate. Da. Dar asta câte voturi au fost pentru romi? Deci pentru romi undeva la 750 de voturi. Acum la alegerile, parlamentare. La parlamentare discutăm. Care sunt motivele pentru care credeți dumneavoastră că romii nu au votat sau au votat în așa mic număr cu reprezentanții romilor, cu partida romilor? Motivele, având în vedere situația clară, cu pandemia, frica, teama. Eu zic că s-a pornit greșit, luând în vedere și la nivelul nostru național, pentru că trebuia să mergem de la început pe noi. Știți că eu în 2016 am avut o abordare și am mers pe partida romilor. La alegeri. Alegeri. În 2016, unde din păcate n-am ieșit. Nu știu de ce etnia asta noastră romă, când este vorba despre noi, devine așa invidioși, dușmănoși, pot despre, să spun. Despre noi cine? Despre noi romii. Când vorbim noi, când zicem noi, conducătorii lor, cum a venit. Am înțeles, reprezentanții romilor. Când pentru că aici întotdeauna la noi, și mai spunea cineva, la noi toată lumea dorește să fie șefi. Ei niciodată nu înțelege că trebuie să aibă un conducător. Eu cum le-am explicat, măi oameni buni, măi colegii mei, măi frații mei, nici eu fără voi nu pot să fiu nimic, dar nici voi fără mine, că trebuie cineva să vă conducă, să vă ducă pe o direcție. Chiar îmi doresc ca Partida Romilor să poată să facă grupul acela parlamentar. Ăsta era unul dintre argumentele pe care le invocam și eu când vorbeam cu prietenii care îmi spuneau, domnule, partida oricum va primi un loc. Da. Și am dat, domnule, dacă votez foarte, foarte mult, dacă sunt foarte multe voturi, poate la un moment dat se vor întruni condițiile pentru un grup parlamentar? Asta mi-am dorit de când am venit. Eu de când am venit la partid, întotdeauna până să ajung la partidul nostru, stăteam și gândeam de ce să nu avem și noi grupul nostru parlamentar? De ce ungurii poate și noi nu putem? Pentru că la nivel de număr de populație chiar ar fi nevoie de acest lucru. Afară adică că e avem posibil. Și nevoie, ungurii sunt undeva 500, 600, nu știu, sau 800, că zic, și noi suntem aproape 2 milioane. Cum să nu avem un grup parlamentar al nostru? Ca să poată să pună toate problemele reale pe masă guvernanților, având reprezentanții tăi la toate nivele, altfel să schimbă situația. Sunt oameni tineri, că ziceați că vreți să lansați tineri, am un grup de tineri cu care vreau să-i pregătesc pentru următorii 4 ani, pentru 2024, unde sigur voi merge pe Partida Romilor pentru toate funcțiile care. Deci noastră deja vă pregătiți de acum pentru alegerile de peste 4 ani. Da. Pentru că eu spui că dacă nu te pregătești de acum să iei ușor, să aduci tineretul, să le explici ce dorești de la ei, să le dai lor posibilitatea să se lanseze, să vadă, să capătă ei încredere în ei. Și tu să stai în spatele lor cu puterea pe care o decizi ca și președinte, altfel nu putem face nimic. Bine, mult succes, domnule Tudorică Răducanu, spor, să aveți spor în acest an, să aveți putere. Mulțumesc din suflet, pe această cale urăsc toți cetățenilor romi, nu numai de la mine, din Dâmbovița, din toată țara, să stea alături de noi, să stea alături de Partida Romilor, pentru că numai împreună putem să fim puternici. Dragi prieteni, vocea tinerilor este foarte importantă. Vocea tinerilor romi se face din ce în ce mai auzită, inclusiv în structurile de conducere ale organizației
care reprezintă romii în Parlamentul României, Partida Romilor Pro Europa. Unul dintre tinerii importanți ai acestei organizații este domnul Dragoș Roșianu, președintele organizației de tineret a Partidei Romilor Pro Europa, filiala Cluj. Ce generează această nouă viziune a Partidei Romilor? Da, așa este. Este un suflu nou. Se dorește o echipă nouă, o echipă tânără care să vină în față cu idei noi și cu principii de viitor pentru toată populația romă. Da, cred că cauza a fost și lipsa, să spun așa, un rezultat prost în alegerile parlamentare. Motivul a fost deoarece a fost prezența foarte slabă în țară, prezența la vot, plus de asta și din cauza pandemiei, să spun așa. Da, și la noi la Cluj pot să spun că noi am reluat totul de la zero, am început să ne organizăm, să avem filiale noi cu persoane de etnie romă. Tineri care vor ceva de la viață, vor să ajute semenii care stau în spate. Fapt pentru care am avut și un rezultat bun în alegerile locale, avem în jur de 14 consilieri locali. În urma alegerilor parlamentare, da, am avut un număr de 600 de voturi. Asta e clasat, bine, e cum e? Să zic așa, e cam sunteți puțin bine, cam nu e puțin. Destul de bine, deoarece ne-am așteptat să avem un număr mult mai mare. Cât dar a fost, dacă vă aduceți aminte, la alegerile anterioare? La alegerile anterioare de acum parlamentare de acum 4 ani a fost undeva la 1000 și ceva de voturi pentru romi. Da. Deoarece acum în anul ăsta a fost puțin, mă repet, a fost puțin mai prost, să zic așa, în lipsa că oamenii n-au venit din cauza pandemiei. Pragul, adică per total în toată țara a fost o foarte proastă. Dar ați mers în campanie, cum ați reușit? Pentru că și campania a fost una atipică anul care s-a deplasat în comunități, într-un număr de 25 de localități cu pondere mare de romi. Am încercat să discutăm cu oamenii, dar având în vedere că a fost și pandemia aceasta, de asta ne-am descurcat foarte prost, deoarece nu am ieșit oamenii la vot, cu totuși că noi ne-am deplasat, am discutat cu ei. Ce au nevoie oamenii, domnule Roșianu, din experiența noastră? Din experiența noastră, așa cum știți, în comunitățile noastre rome e lipsa de infrastructură, cum vorbesc asta, spun, de asfaltare, de canalizare, apă, canal, electricitate, plus de asta. Locuințele sunt zone la pat arăt, vă dau un exemplu, noi la Cluj, unde e deja celebru caz. Da, e celebru caz al nostru de la Cluj, unde casele și locuințele romilor sunt într-o stare foarte, foarte proastă. Care sunt pașii pe care, liniile pe care le veți urma pentru anul acesta 2021, ținând cont că de experiența anului care s-a scurs, de această pandemie, de faptul că încă nu s-a dus pandemia și de alte aspecte? Sperăm că în următoarea perioadă de timp o să scăpăm și de această pandemie cu ajutorul lui Dumnezeu și să încercăm să reorganizăm filialele unde au avut un rezultat prost în județul Cluj. Vă spun asta că vor să reorganizăm aceste filiale, nu o să dăm afară oamenii, o să ținem puțin așa în stand-by, dar o să punem în locul lor alte persoane care să vină în sprijinul lor, să ajute pe viitor. Mult succes încă o dată. Mulțumesc și eu la fel, o zi bună vă doresc și toate cele bune. Dragi prieteni, schimbările care se fac în Partida Romilor Pro Europa odată cu debutul acestui an, în urma acelei adunări generale a acestei organizații, nu înseamnă doar schimbări de viziune, doar schimbări de activități, doar schimbări de președinți, de filială, de lideri, de reprezentanți ai romilor, ci înseamnă și faptul că aceste lucruri, aceste activități, de exemplu, ale organizației, se fac cu bani. Despre bani vom vorbi cu doamna Steliana Gheorghe, șef departament financiar contabil în cadrul acestei organizații, cea care gestionează banii Partidei Romilor Pro Europa. Sărut mâinile, doamna Steliana. Bună dimineața! Vă mulțumesc că m-ați invitat și o să încerc să vă spun așa câteva lucruri. Păi ne interesează. Vă interesează, nu? E vorba de bani, ne interesează. Dar spuneți-mi, orice, sau Partida Romilor Pro Europa face activități care necesită bani. De unde vin acești bani? Într-adevăr, Asociația Partida Romilor face activități care necesită bani. Noi ca organizație funcționăm cu două surse de venit. Una de la bugetul de stat și una din fondurile noastre proprii. E adevărat că principala sursă de venit și cea mai mare sumă pe care noi o folosim pentru activitățile noastre provine de la bugetul de stat, care se dă anual printr-o hotărâre de guvern. Hotărâre de guvern care ne
cum să vă spun, ne alocă bugetul pentru anul respectiv, dar totodată ne și spune modul de utilizare a acestor bani. Adică banii vin pentru niște activități care nu și nu pot fi transferați în alte niciun activități. Niciun fel. Adică avem la modul următor. Hotărârea spune: sumele de bani alocate de la bugetul de stat pot fi folosite pentru, și ne dă niște capitole. Avem capitolul de funcționare al organizației, al sediilor organizațiilor. Ce înseamnă pentru mine asta? Pot să-mi plătesc chiriile, utilitățile, pot să-mi achiziționez obiecte de inventar, mijloace fixe. Avem mașini cumpărate pe asociație. Sunt multe filiale în țară ale Partidului Românilor. Da, sunt foarte multe filiale, iar noi toate aceste filiale le susținem de aici, de la București. Noi cheltuielile le facem de aici. Oamenii acolo, cum să vă spun, implementează acțiunile. Noi de aici, de la București, facem plățile tuturor acestor Practic, acțiuni. Banii nu trec prin mâna acelor oameni. Nu, banii nu trec prin mâna acestor oameni. Toate aceste activități, toate aceste acțiuni sunt plătite prin ordine de plată. Asta e interesant, pentru că ziceți de acest circuit sigur precis. Au fost multe voci din partea altor organizații care au zis: domne, Partida Romilor cheltuie banii pentru nu știu ce, ia bani de la guvern și faci nu știu ce cu ei. Niciodată. Deci pot să vă spun că toți acești bani pe care noi cheltuim prin Asociația Partida Romilor și vin de la bugetul de stat, dar nu numai cei de la bugetul de stat, dar în pregădere cei de la bugetul de stat, noi lunar, trimestrial, îi raportăm către Departamentul de Relații Interetnice. O paranteză foarte scurtă, ce înseamnă fonduri proprii ale partidei? Fondurile noastre proprii ale partidei pot veni din cotizațiile membrilor, din anumite donații care sunt depuse. Astea sunt fondurile noastre proprii. Bun, cum stați cu raportul financiar pe anul trecut? Sau înțeleg că a fost Curtea de Conturi? Într-adevăr, pentru anul 2020 a venit Curtea de Conturi. Ne-a verificat ca perioadă de activitate anii 2017, 2018, 2019. Așa se întâmplă? Verifică mai mulți ani? Sau? Da, pentru că a venit la o perioadă destul de depărtată față de controlul anterior. Raportul a fost unul curat, unul frumos, prin care Curtea de Conturi a spus că am respectat baza legală, nu am făcut cheltuieli în afara hotărârii. Capitolele care sunt cuprinse în hotărâre, acolo s-au dus banii, toți banii noștri au fost cheltuiți, fix pentru ce a scris hotărârea de guvern. Nimic pentru altceva. Iar când e vorba de Curtea de Conturi aici, lucrurile nu pot sta altfel decât așa cum decide Curtea, pentru că verificările sunt extrem de minuțioase. Curtea de Conturi n-a verificat atât de minuțios, adică, ce să vă spun, toată perioada asta care a stat la noi din septembrie până în octombrie, a fost o perioadă destul de solicitantă pentru noi toți, pentru că a fost luat la control fiecare document în parte. Tot ce înseamnă organizație și pe parte de statut, de regulament de organizare, proceduri. Deci nu numai financiar. Nu numai financiar. Absolut. Tot ce înseamnă activitatea asociației, începând de la regulamentul de funcționare, statut, contractul colectiv de muncă, hotărârile pe care le dăm în adunările generale, în consiliile directoare, urmând după aceea partea financiară și resursele umane, tot ce înseamnă salarizare, au fost luate la control și luate ca să coreleze toate aceste informații. Să se coreleze toate informațiile, pentru că până la urmă banii se duc pe aceste categorii de cheltuieli, resurse umane, funcționare, activitățile pe care noi le facem, aceste acțiuni culturale, educative. Să nu creadă nimeni că banii pe care noi îi luăm de la guvern îi folosim după bunul nostru plac, în ce dorim noi sau cum dorim noi. Nu e posibil, că sunt bani foarte bine controlați. Sunt bani de la buget, sunt bine controlați, sunt bine monitorizați, contorizați, dacă pot să spun așa, de către Departamentul de Relații Interetnice. Nu avem cum să facem altceva. Nu avem cum. Bun, mulțumesc frumos, doamna Steliana Gheorghe. Rămâneți în continuare alături de noi să vedeți ce lucruri interesante se mai întâmplă prin viața românilor. Am revenit, dragi prieteni. Tinerii sunt din ce în ce mai vizibili în politica romilor, în politica mică a romilor, zic eu. E nevoie de tineri, e nevoie de promovarea acestora în structurile de conducere ale organizațiilor romilor, ale Asociației Partida Romilor Pro Europa, reprezentanta romilor în Parlamentul României. Iar unul dintre acești tineri este domnul George Gogan, fost membru al organizației de tineret a Partidei Romilor Pro Europa, dar iată, nou președinte al filialei din județul Bacău.
Domnule Gogan, în primul rând, felicitări pentru această nouă poziție pe care o aveți. Vă mulțumesc foarte mult. Într-adevăr, a fost o surpriză și pentru mine, dar acest lucru și această decizie luată de către conducătorii asociației mi-au demonstrat mie că munca mea a fost apreciată și că e momentul să trec în liga următoare. Și că acum câteva emisiuni în urmă, cu ani în urmă, spuneam că noi suntem în liga de junior și trebuie să facem la un moment dat pasul în liga a mare. A trecut în liga mare acum. În Champions League. Da, aparent cred că a venit momentul nostru, momentul meu și al colegilor mei, să venim în liga mare. Cu un ochi plâng, cu un alt râd pentru domnul președinte Bălan. Domnul președinte Bălan nu ne părăsește, face doar un pas în spate, pentru că... Cel care a fost până acum președintele filialei. Pentru că da? Timp de 25 de ani, domnul lui a fost la frâiile județului și nu numai a județului, ci și a regiunii. Și nu, acești 25 de ani nu pot fi ștergi cu buretele. Care este viziunea cu care porniți în această nouă poziție? Ce veți schimba sau cum vedeți lucrurile? Dat fiind faptul că n-ați intrat dintr-o dată fără a cunoaște ce se întâmplă acolo, ci lucrurile sunt deja cunoscute. Într-adevăr, noi de vreo 2 ani de zile împreună cu echipa de coordonare a regiunii, noi am început să resuscităm și să reorganizăm sucursalele locale, județene și regionale. Într-adevăr, nu vom schimba foarte multe, deci colegii noștri din cadrul organizației să stea fără grijă că nu vom face schimbări majore, dar ne vom... În ceea ce privește restructurări la modul acesta, da, bine, că în momentul în care zici nu vom face schimbări majore, te gândești că nu schimb lucrurile. Vom schimba locurile, vom schimba ceva la nivel de gândire, la nivel de gândire organizațională și vrem să dezvoltăm cultura de la centru, să dezvoltăm și să o replicăm în teritoriu. Adică meritocrația... aducerea tinerilor noi, adică noi încercăm să dăm drumul la uși. Dacă până acum unii dintre liderii mai vechi, nu ai noștri, ne referim și la partele mari, închideau ușa tinerilor, vedeți că de la centru și se dă un suflu nou și acceptăm și nu acceptăm. Tinerii vin de la sine la noi și noi trebuie să le deschidem ușa. Eu sunt cel mai bun exemplu și sunt partea plină a paharului, că se poate fără pile, se poate ca tinerii fără să pile, ajungă. Și fără sprijin de la, nu știu. De ce e nevoie de acești tineri în structurile de conducere ale partidului? Și asta arată nevoia și înțelegerea de către reprezentanții romilor a faptului că e nevoie de acest suflu nou în politica pe care ei vor să facă pentru romi. Într-adevăr, e un suflu nou, dar și o imagine nouă în raporturile cu colegii noștri de la alte partide care conduc județele. În speță, eu sunt și consilierul președintelui județean Bacău. Vă mulțumesc, mult succes vă doresc, să fie lucrurile așa cum le gândiți, așa cum, pentru că sunteți pe direcția bună și să apară această schimbare la nivelul întregii societăți. Spun acest lucru, dragi prieteni, pentru că, iată, tinerii vin din spate și pentru Partida Romilor Pro Europa este un an care începe sub auspiciul schimbărilor. Această adunare generală a Partidei Romilor Pro Europa a generat aceste schimbări, iată, prin faptul că au fost demiși anumiți lideri ai partidei, care, repet, în această emisiune, am mai spus-o și ceva mai devreme, nu și-au făcut datoria, sunt cuvintele domnului Bogdan Paraschiv, secretarul general al partidei. Deci oamenii care nu-și fac datoria pleacă, vin oameni tineri, cu suflu nou, cu idei noi, cu viziune nouă, lucru care este foarte bun. În definitiv, până la urmă, și la coadă, ca să folosesc așa toată această sintagmă, pandemia a adus ceva bun. Faptul că toți venim cu, mă rog, toți, se vine cu un suflu nou pentru că vrem să trecem prin această experiență, să ieșim cât mai bine din ea. Aș fi preferat să nu fie pandemie și să venim cu un suflu nou, dar acesta este contextul geopolitic. Sigur, acum, să nu se înțeleagă că din cauza pandemiei ați ajuns de asta acolo președinte. Nu, altele au fost cauzele. Dragi prieteni, am vrut să spun acest lucru. Iată, anul acesta începe sub auspiciile schimbării în Partida Romilor Pro Europa. Să fie un an bun pentru toată lumea și emisiuni din ce în ce mai bune și pentru noi, pentru că aveți și dumneavoastră ce urmări. Puteți vedea aspecte importante, interesante din viața acestei etnii contradictorii. Până acum ziceam fascinante, iată că este și contradictorie. Toate cele bune, ne vedem săptămâna viitoare. It could have been prevented.
the greatest tragedy in history could have been prevented had a civilized world spoken up, taken measures in 1939, 40, 41, 42 even. Each time in Berlin, Goebbels and the others always wanted to see what will be the reaction in Washington and London and Rome. And when there was no reaction, they felt they could continue. So in this place we may ask, have we learned anything from it? Elie Wiesel susținea un discurs emoționant în anul 2012, în cadrul unui dineu la Casa Albă. Fiind invitatul special al președintelui Obama, Wiesel, supraviețuitor al Holocaustului și nominalizat la Premiul Nobel pentru Pace în anul 1986, semnala atunci erorile trecutului, greșeli de neiertat comise prin neimplicarea celor mai puternice state ale lumii. Wiesel făcea referire, printre altele, la prevenirea Holocaustului. Imaginați-vă că unul dintre cele mai mari genocide din istoria omenirii putea fi oprit. Imaginați-vă că teoriile epurării rasiale nu ar fi fost puse în practică, nu s-ar fi construit lagăre de concentrare, nu ar fi existat abuzuri, înfometare, experimente medicale, sadism, iar 7 milioane de evrei și 500 de mii de romi și sinti, alături de alte categorii sociale, ar fi avut o șansă reală la supraviețuire și poate la normalitate. Imaginați-vă o lume complet diferită. Now I go back 35 years. Now I don't go back, you know. It's a matter of... No. All right. I got that. În 1942, Jan Karski, spion și luptător în mișcarea de rezistență a Poloniei în timpul celui de-al doilea război mondial, iar peste ani profesor la Georgetown University, lua contact pentru prima dată cu o lume total străină, extrem de bine ascunsă presei și publicului larg. Vedea în secret cum arată un ghetto și cum se trăiește în el. La doar 28 de ani, Karski află că lumea pe care o cunoscuse până atunci se clătina din temelii. În interiorul unei vieți amenințate deja de război, conflicte și interese politice, se afla altceva, mult mai adânc, mai perfid și mai îngrozitor. Karski vedea pe viu manifestarea răului suprem despre care matematicianul Albert Einstein vorbise încă din 1922, când îi trimitea scrisori surorii sale. Se temea să o viziteze la München din cauza antisemitismului care creștea pe zi ce trece. Se temea pentru viața sa, pentru viața intelectualilor evrei și pentru soarta Germaniei. Nu știa să definească foarte clar cum avea să arate acest rău, dar știa că se va produce cu siguranță. To enter the ghetto was not so difficult. Well, I saw terrible things, starvation, humiliation, naked bodies, only the middle covered by some newspaper. When I asked my guide, what does it mean? He says, the Germans want us to pay for burial. There is no money. No, every shred of vestment is needed. So the, you know, naked body only covered the middle. I saw horrible things. Women feeding babies, but they had no breast. You know, horrible. I saw too much. Who was your guide? The first time a leader of a socialist underground, his name was Leon Feiner. Now he accompanied me to give me courage that I wouldn't be afraid, you know. He was telling me, don't be afraid, it is not so dangerous, I will be your guide. Now, again, I couldn't stand it very much. I never saw in my life this kind, you know, of people, this kind of environment. It was not my world.
You know, they were not humans. So we left the ghetto. But when we came on the street, I told him, I want to come back. And I did come back 2 or 3 days later. Și a revenit până când a reușit să strângă suficiente informații și date despre situația din ghetto. A reușit să pătrundă aici, trimis de Roman Knoll, directorul Departamentului de Relații Externe al Armatei Craiova și fost ministru de externe al Poloniei și apoi, datorită lui Leon Feiner, activist în ilegalitatea al Partidului Evreiesc Bund. Karski află de la Feiner că Polonia își va recăpăta independența după terminarea războiului, însă evreii polonezi nu vor mai exista. La cererea lui Feiner, Karski vizitează mai întâi ghetoul evreiesc din Varșovia, apoi, îmbrăcat în uniforma unui soldat german, vizitează ghetoul din Izbica-Lubelska. Raportul lui Karski a fost prezentat guvernelor Marii Britanii și Statelor Unite, Karski însuși întâlnindu-se personal cu mai mulți politicieni, cu mulți reprezentanți media, ai bisericilor și ai culturii, făcând apel pentru salvarea evreilor și nu doar a lor. Karski nu a fost crezut niciodată, de parcă veștile pe care le aducea nu puteau fi compatibile cu ceea ce înseamnă umanitatea, sau poate tocmai ego-ul a fost cel care a întunecat judecata celor ce aveau cu adevărat putere să schimbe istoria. De ce nu s-a acționat, nu vom ști niciodată. Un exemplu în acest sens este întâlnirea memorabilă dintre Karski și Felix Frankfurter, judecător american de origine austriacă cu rădăcini evreiești, o personalitate extrem de influentă în societatea acelor ani. I report, as you know from this film, usually it lasted 15-20 minutes. I tell him, Jewish leaders, ghetto, Belgians. Well, 15-20 minutes passed, and I stopped. No, Justice Frankfurter, he sits, looks at me still at this moment, and tells me the following. Young man, as I mentioned, I have been informed about your activities. I was told that you came out of hell. And I was told that you are going back to hell. My admiration for people like you. And now, young men, I am no longer young. I am judge of men. Men like me, with a man like you, must be totally honest. And I am telling you, I do not believe you. Czechanowski breaks in. Felix, what are you talking about? Well, you know about him. He comes, so the president, he was checked, rechecked 10 times in England, here. Felix, what? He's not lying. Frankfurter, still walking. Mr. Ambassador, formally, I did not say that he is lying. I said that I don't believe him. These are different things. And my mind, my heart, they are made in such a way that I cannot accept it. No, no, no! La fel de șocantă a fost și întâlnirea cu președintele Franklin Roosevelt, o întâlnire care a durat 1 oră și 20 de minute, dar care nu a avut nicio concluzie. Karski a plecat profund dezamăgit și cu 10 de întrebări în suflet despre soarta milioanelor de suflete pe care Hitler urma să le extermine. I see Roosevelt.
He looked like a world leader. Mr. President, the situation is horrible. The point is, without the outside help, the Jews will perish in Poland. He enters. I remember every second of this conversation. The allied nations. What did he answer specifically? Nothing. He enters the picture now. Nothing. This was the end of your report? Yes. Nothing. It came at the end, the Jewish... I never had a chance. So now his answer. The allied nations are going to win this war. No more wars. Justice will be done. Your country will be alive again, more prosperous than before. Criminals will be punished. The United States will not abandon your country. But excuse me to insist, but it is my theme. About the Jews, did he ask specific questions? No. No one? No, not a single one. Not a single one? Not a single one. How do you... What I said only on my initiative as an opening statement. When he asked me, I presume you want to pass certain information. Bring attention. You gave everything on the Jews at the end. General terms, yes. So they get. He didn't ask one specific question. Not a single. Lista întâlnirilor nu se oprește aici, iar Karski depune un efort extraordinar pentru a transmite în timp record informațiile secretizate. Se întâlnește inclusiv cu Smul Ziegelboim, lider al Partidului General Muncitoresc Evreiesc din Polonia, care are o cădere nervoasă la aflarea acestor vești. Ulterior, soția și fiica sa în vârstă de 16 ani sunt ucise de naziști în ghetoul din Varșovia. În semn de protest față de indiferența puterilor aliate, Ziegelboim decide să se sinucidă pe 11 mai 1943. In my memories, even when I teach my classes and I have to touch the war situation in Eastern Europe, I don't go back to my memories of the Jewish ghetto of Belzec. I don't speak about it. You avoid it. I avoid it. When I teach, or when I speak, when I discuss, when I think myself, as you can imagine, for years I had nightmares. And I disciplined myself. The Jewish problem during the Second World War, in my mind, is the death of Ziegelboim. Death of Ziegelboim. În anul 1944, Jan Karski a scris bestsellerul Statul din clandestinitate, Story of a Secret State, carte despre mișcarea de rezistență din Polonia, al cărei tiraj a atins 360.000 de exemplare. După război, Jan Karski s-a stabilit în Statele Unite ale Americii, unde s-a dedicat cercetării științifice și unde a murit în anul 2000. Încă din timpul vieții, acesta devenise o legendă, era considerat un erou al umanității, a fost decorat cu Ordinul Polonez, Vulturul Alb și cu Medalia Americană pentru Libertate. 9 universități i-au conferit titlul de Doctor Honoris Causa și a devenit cetățean de onoare al Israelului, stat care în anul 1982 i-a acordat titlul de Drept între Popoarele Lumii. În 1998 a fost propus la Premiul Nobel pentru Pace.
aproape de comunitățile de romi, aproape de elevi și studenți, aproape de cei mai vulnerabili dintre semenii noștri, singura organizație cu reprezentare în Parlamentul României, Partida Romilor Pro Europa, este de 30 de ani alături de minoritatea romă. Află-i istoria de succes într-un documentar inedit, de la fondatorii săi până la noua generație de lideri romi. Documentarul vă explică în detaliu cum a rezistat Partida Romilor de-a lungul celor 30 de ani de la înființarea sa, dar și cum a devenit cea mai puternică organizație a romilor din țară. Toate acestea în ediția emisiunii noastre de săptămâna viitoare.